Vă prezint astăzi teoria cantitativă a banilor formulată de economistul american Irving Fisher. Este vorba despre o teorie economică fundamentală care explică relația dintre masa monetară și nivelul prețurilor într-o economie. Conform acestei teorii, există o legătură directă între cantitatea de bani în circulație și nivelul general al prețurilor. Haideți mai întâi să vedem analiza de astăzi a pieței și revenim. Vă salut! Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Fac acum o scurtă analiză valabilă pe 28.03.2024, înaintea deschiderii pieței de capital din SUA. Rata dobânzii de referință rămâne deocamdată neschimbată în SUA, 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Pe harta din spatele meu se pot vedea ratele dobânzilor pe tot globul. Cu cât albastru este mai închis, cu atât este mai mare rata dobânzii în acea zonă. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 52%. Poziționarea pieței financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 69,6% și sub medie 30,4%. Așa arată calendarul economic până acum în această săptămână. Dacă privim la Richmond Manufacturing Index, am văzut ieri că majoritatea firmelor au continuat să raporteze înregistrări în scădere și activitatea de producție a încetinit în luna martie. Vorbim de Richmond, care este pe coasta de est în America. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate. Mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității, VIX la 9 zile, a avut niște spike-uri, dar pe urmă a scăzut și nu anticipează evenimente negative. Indexul Fear and Greed este la 70, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul Standard & Poor's 500, ca și indexul tehnologiei Nasdaq și indexul Dow Jones Industrial Average, au crescut ieri puțin, ca și indexul companiilor mici Russell 2000. Veți scade puțin masa monetară aproape în fiecare săptămână și menține rata dobânzii de referință la același nivel destul de ridicat, adică regimul rămâne quantitative tightening. Includ în analiză și graficul BET pentru a observa că piața acțiunilor din România se află și ea la maxime istorice. Vă rog să-mi lăsați un comentariu, din ce localitate urmăriți acest episod? Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Teoria cantitativă a banilor are o istorie lungă datând din secolul al XVI-lea, dar a fost dezvoltată semnificativ de economistul american Irving Fisher la începutul secolului 20. Fisher a fost un susținător al teoriei cantitative a banilor și a elaborat teoria în mai multe lucrări, dintre care cea mai importantă este The Purchasing Power of Money din anul 1911. El a adus contribuții semnificative la teoria cantitativă a banilor prin ecuația sa MV egal PQ. Această ecuație simplă evidențiază relația directă dintre cantitatea de bani M și viteza de circulație a banilor V, pe de o parte, și nivelul general al prețurilor P și volumul producției Q pe de altă parte. Fisher a subliniat că viteza cu care banii circulă în economie este un factor important care influențează inflația. O creștere a vitezei de circulație a banilor poate duce la o creștere a inflației, chiar dacă cantitatea de bani rămâne constantă. Fisher a analizat în detaliu impactul negativ al inflației asupra economiei, argumentând că aceasta distorsionează prețurile relative, erodează puterea de cumpărare a populației și afectează negativ distribuția veniturilor. Putem exemplifica ecuația lui Fisher luând în considerare o economie simplă. Presupunând că viteza de circulație a banilor și volumul producției rămân constante, o creștere a cantității de bani cu 10% va duce la o creștere a prețurilor cu 10%, menținând echilibrul ecuației. Viteza de circulație a banilor este influențată de o serie de factori, cum ar fi nivelul de dezvoltare economică, eficiența sistemului de plăți, gradul de încredere în sistemul bancar și preferințele publicului pentru numerar versus depozite bancare. Inflația poate avea o serie de consecințe negative, cum ar fi reducerea puterii de cumpărare a populației, creșterea incertitudinii economice, scăderea investițiilor și a creșterii economice, redistribuirea inegală a veniturilor.
teoria cantitativă a banilor nu este lipsită de critici. Unii economiști consideră că teoria este prea simplistă. Teoria cantitativă a banilor ignoră o serie de factori importanți care pot influența inflația, precum rolul băncilor și al piețelor financiare, influența așteptărilor inflaționiste și impactul politicilor economice. Este dificil de măsurat cu precizie variabilele din ecuația lui Fisher, precum viteza de circulație a banilor, ceea ce face dificilă testarea validității teoriei. Teoria cantitativă a banilor se concentrează exclusiv pe factorii monetari ai inflației, ignorând alți factori importanți precum șocurile de ofertă sau creșterea costurilor de producție. Teoria cantitativă a banilor rămâne un instrument important pentru a înțelege relația dintre cantitatea de bani și inflație. Este utilizată de băncile centrale pentru a stabili politica monetară și a controla inflația. Cu toate acestea, este important să se ia în considerare limitările teoriei și să se utilizeze în combinație cu alte teorii și modele economice pentru a obține o imagine completă a fenomenului inflației. Voi continua să postez 2 videouri pe săptămână pe care vă invit călduros să le vedeți. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Este important pentru mine să ajung la 1000 de abonați. Apăsați butonul de like dacă acest video a fost educațional și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să-mi lăsați adresa noastră de mail pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!